Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Rușii au pătruns principala linie defensivă, linia Maginot a Ucrainei, au pătruns în Donbass, au pătruns în Donetsk. Ucrainenii zvai mama lor. Cum ar fi să vă dau această știre? Să vă spun că rușii au pătruns și au spart linia frontului? Da, așa fac cei care vor să facă zeci de mii de vizualizări. Acum aș putea să vă spun, au spart linia, dar ce să vezi, ucrainenii spun că au trecut 5-10 militari. Într-adevăr că, așa cum vom vedea astăzi, atât pe hărțile Deep State, cât și pe cele ale Institutului pentru Studiul Războiului, apar aceste locuri penetrate, dar pe cealaltă parte, ucrainenii spun că sunt doar niște puncte, nu tot teritoriul care apare pe hartă este controlat de către ruși, ci anumite zone și că deja s-au luat măsuri pentru a fi curățate. De fapt, a fi curățate de ruși, bineînțeles, au fost trimise niște echipe de elită din batalionul Azov. Așa că nu pot să vă spun, linia Maginot a Ucrainei, celebra linie de fortărețe, a fost parte, Pokrovsul este în pericol, Dovropilia, de asemenea, s-ar putea să cadă mai repede decât Pokrovsul. Da, s-ar putea, dar eu zic că deocamdată să nu sărim calul și să ne panicăm sau să panicăm lumea că rușii au spart linia, pentru că ucrainenii, așa cum veți vedea, au făcut și ei niște lucruri ca să astupe aceste găuri. Nu o să vă pot prezenta niște imagini foarte violente, o să vă las un link în comentarii, bineînțeles, pentru cei care vreți să le vizionați, în care rușii stau înșirați cu zecile de cadavre, pentru că au încercat să pătrundă. Au pătruns 5, 10, 20, spun ucrainenii, dar marea lor majoritate au fost anihilați. Așa că cei care o dau deja cu au spart rușii linia, eu zic că exagerează. Sigur, rușii pot să aducă suplimentar militar dacă ucrainenii nu o să reușească să îi oprească și atunci, da, într-adevăr va fi o spargere a liniei frontului. Deocamdată s-au strecurat câteva grupe de sabotaj pe care ucrainenii ei spun, repet, că îi curăță aceste zone de ruși. Vom vedea. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Deep State spune trupele rusești avansează spre autostrada Dobropilie-Kramatorsk. Șeful militar al administrației Dnipru spune că pe hărți există o străpungere rusească în Donbass, dar sunt niște grupuri mici de 5-10 persoane care au reușit să treacă. Deci nu întreaga linie, nu întreaga zonă în care a fost menționată pe hartă este controlată de către ruși. Mai sunt și ucraineni pe acolo. Mă bucur să aud acest lucru și să sperăm că așa este. Dronele ucrainene atacă o uzină din Stavropol, Rusia. Vedem despre ce este vorba. De asemenea, discutăm despre faptul că dronele ucrainene au atacat încă două locuri esențiale, două zone rusești. Singura instalație rusească care produce heliu pentru rachete a fost atacată de către armata ucraineană, de către dronele ucrainene, spun oficialii GUR. Și, da, mai este un atac înregistrat de către ruși asupra orașului Arzamas din regiunea Nijni Novgorod, în care sunt niște uzine care fabrică giroscoape, sisteme de ghidare și de electronică de control pentru rachetele KH-32, 101, 51 și 59. Așa că am zis să vă prezint și aceste lucruri. La final discutăm hărțile, da, să nu mai ținem așa. Deep State spune că trupele rusești au avansat și avansează către autostrada Dobropilie-Kramatorsk. Vedem și această deschidere
pe care o să vă prezint în timp real imediat de pe harta Deep State. Deep State relatează că trupele rusești și-au intensificat înaintarea în direcția Dobropilia în ultimele zile, în special încercând să obțină un punct de sprijin în apropierea autostrăzii care duce la Kramatorsk. Comandamentul forțelor întrunite Dnepr a adăugat că în această direcție inamicul, adică rușii, se infiltrează în grupuri mici dincolo de prima linie de poziții ucrainene. Conform proiectului Deep State, rușii, cu ajutorul unui număr superior de infanterie, au intrat în așezările Kucherov Yar, Zolotoi, Kolodeț, unde acumulează forțe pentru o nouă ofensivă. Din Kucherev Yar, rușii au avansat spre satul Vesoloie, unde aproximativ 20 de militari ruși au fost înregistrați ca fiind activi în ultimele 24 de ore. În același timp, unitățile rusești încearcă să avanseze în zona localităților Novodanilove și Petrovka, căutând puncte slabe în apărare pentru a ajunge la autostrada Dobropile-Kramatorsk. Situația se dezvoltă destul de haotic, deoarece rușii, după ce au găsit breșe în apărarea ucraineană, se infiltrează în adâncuri încercând să se consolideze rapid, să acumuleze forțe pentru avansarea ulterioară, în timp ce unii oameni aflați la comanda unei anumite brigăzi fie nu înțeleg întreaga profunzime a problemei, fie prezintă situația ca fiind controlată, în care toată lumea a fost ucisă, toată lumea a fost oprită. Cu toate acestea, militarii înșiși, care mențin apărarea acolo și încearcă să înțeleagă ce se întâmplă, nu sunt de acord cu acest lucru. Iată. Noi structuri inginerești de fortificații au fost construite în zona Kolotoi-Kolodiaz și Shaktovoi și așezările învecinate, însă, după cum notează armata ucraineană, rușii le pot ocoli și le pot folosi pentru propria lor apărare. Deep State avertizează că dacă trupele rusești își consolidează pozițiile în satele capturate, ofensiva continuă să se dezvolte, situația ar putea amenința căderea Dobropilie mai rapid decât a Pokrovskului. Și aici vedeți întregul articol cu aceste avertizări. Șeful armatei, șeful militar al regiunii Dnepr, a raportat că în această direcție rușii încearcă să pătrundă în grupuri mici, dar hai să vedem știrea inițială. Și acesta spune că așa apar pe hărți străpungerea rusească, un grup mic de 5-10 persoane a reușit să treacă. Deci, contrariu spune acesta, să vedem cine are dreptate, cine spune adevărul sau cine deformează adevărul. Eu zic că într-o zi, două vom ști foarte sigur dacă rușii au, poate chiar mai repede, dacă rușii au străpuns sau nu această zonă a liniei Maginot, a frontului ucrainean, a liniei de bază de apărare pe aliniamentul care se apără foarte bine ucrainenii de mai bine de 3 ani jumate, de fapt din 2014, de când a început invazia în regiunea Donetsk. Grupul operațional strategic de forțe Dnipr a relatat că în direcțiile Pokrovsk și Dobropilia, un mic grup de trupe rusești de aproximativ 10 persoane au reușit să treacă de prima linie de apărare a armatei ucrainene, dar asta nu înseamnă că au preluat controlul asupra teritoriului care era afișat pe hărțile proiectelor analitice, adică în această, de exemplu, întreaga această zonă care o vedeți aici. Deci oamenii spun că doar în aceste zone sunt niște grupuri de sabotaj care au reușit să pătrundă și nu toată această zonă, undeva la 20 de kilometri pătrați, așa cum vom vedea imediat când intrăm pe hărți, nu este controlată, spune acest reprezentant militar, șef al armatei regiunii Dnipru, dar nu este în mâna rușilor, spune asta. Deci asta nu înseamnă că au preluat controlul asupra teritoriului care era afișat pe hărțile proiectelor analitice. Nu știu, vom vedea. Comentariul președintelui Dnepr a autorităților militare, locotenent colonelul Victor Tregubov, spune: în acest moment situația în direcția Pokrovsk și Dobropilia este oarecum confuză pentru cei care nu înțeleg cum sunt compilate hărțile pe baza surselor deschise. Rușii folosesc tactici de infiltrare.
Asta înseamnă că un anumit număr de mici grupuri rusești mențin constant presiunea asupra pozițiilor ucrainene și încearcă să ocolească prima linie și să treacă în spatele primei linii de pozițiile ucrainene. Când rușii merg mai departe, încearcă să se angajeze în contact cu operatorii de război electronic ucraineni sau cu operatorii de drone ucraineni sau pur și simplu încearcă să se acumuleze, să se adune undeva. Trebuie să înțelegeți că acestea sunt grupuri mici de mai multe persoane. Prezența lor este înregistrată și de aceea pe hărțile din sursele deschise pare, Doamne, rușii au avansat 12 km în teritoriul ucrainean. Dar trebuie să înțelegeți că nu vorbim despre preluarea controlului asupra acestui teritoriu, vorbim despre un grup mic de cam 10 persoane care ajung acolo. Și nu așa arată absolut deloc pe hartă. Nu e ca și cum ar fi preluat controlul asupra întregului drum pe care l-au parcurs, nu au luat drumul și au încercat să se ascundă într-un subsol undeva. Desigur, rezerve au fost trimise acolo pentru a-i alunga și a-i distruge. Da, este vorba despre acești luptători ai Azov, care deja, spun sursele ucrainene, au ocupat o linie defensivă pe una dintre cele mai dificile secțiuni ale frontului în direcția Pokrovsk. În urmă cu câteva zile, corpul 1 al grupării Azov a ocupat o anumită linie de apărare în direcția Pokrovsk. Potrivit Ukrainska Pravda, adevărului ucrainean, aceasta este o secțiune în direcția Dobropilie, a drumului Dobropilie-Kramatorsk, deci despre secțiunea despre care noi vorbim în cauză. Luni s-a raportat că rușii avansau în grupuri mici în direcția Dobropilie, trecând de prima linie a pozițiilor ucrainene. Cei din Azov, din batalionul Azov, spun situația rămâne complexă și dinamică, rușii încercând să avanseze în direcția respectivă, suferind pierderi semnificative în efective și echipamente. O să vă las link-ul, așa cum vă spuneam în comentarii, să vedeți cam ce se întâmplă cu rușii care încearcă să pătrundă în această zonă. Se pare că unitățile corpului au planificat și au luat măsuri pentru a bloca forțele rusești într-o zonă desemnată. Conform surselor Ukrainska Pravda, vedem din nou harta cu cele două așa zise străpungeri, să vedem dacă sunt și reale. Vorbim despre una dintre cele mai dificile secțiuni ale frontului în direcția Pokrovsk, ofensiva în direcția Dobropilie și a drumului Dobropilie-Kramatorsk. Bun, vom vedea, nu mai lungim pe acest subiect, dar vin și cu vești bune. Dronele ucrainene atacă o uzină din Stavropol, Rusia, spun rețelele de socializare. Potrivit presei ruse, dronele au atacat uzina JSC Monocristal din Stavropol, în sudul Federației Ruse. Pe canalul rusesc Telegram se spune că noaptea de 11 spre 12 august pe rețelele de socializare au fost publicate videoclipuri cu explozii și fum în orașul rusesc Stavropol. Înainte de acest lucru, guvernatorul regiunii Stavropol a raportat o amenințare cu un atac cu drone. După o analiză a videoclipului, canalul Astra a menționat că dronele au atacat o întreprindere din industria chimică, unul dintre principalii producători de safir pentru industria optico-electronică JSC Monocristal. Fumul este vizibil în imaginile filmate de martori oculari. Conform analizei, fotografiile au fost făcute în apropierea restaurantului Rostix de pe bulevardul Kulakov din Stavropol. O să vă prezint una dintre cele mai sugestive imagini, că n-are rost să intrăm pe toate, că asta, după părerea mea, este cea mai sugestivă. Se aude un bâzâit și iată. Ебать, пацаны! Пацаны! Explozia. Это пизда. Îmi cer scuze pentru acest limbaj pe care tavarașul, ruschi tavarașii, îl folosește. Sigur că nu-i convine, dar nici nu... Se vede aici imaginea destul de bine, este și o imagine care ne arată acest lucru. Trecem la
ziua 1266 a războiului din Ucraina. Cu pierderile rusești, pentru că la data de 12 august, rușii au mai pierdut 980 de militari, 5 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 26 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Între principalele Dar cei care doriți să vedeți întreaga listă cu pierderile rusești, o găsiți în această imagine. De asemenea, dronele ucrainene au atacat singura instalație rusească care produce heliu pentru rachete, spun analiștii, spun cei de la GUR. Dronele serviciilor secrete militare ucrainene GUR au atacat pe 11 august uzina de heliu din Orenburg, o instalație rusească importantă situată la aproximativ 1200 de kilometri de linia frontului din Ucraina, a declarat o sursă din cadrul Agenției pentru Kyiv Independent. Aceasta este singura unitate din Rusia care produce o componentă esențială utilizată în fabricarea rachetelor, în industria spațială și în sectorul aviației, a afirmat sursa. Se pare că locuitorii au auzit drone zburând deasupra și o serie de explozii în apropierea fabricii la orele 20 seara, pe data de 11 august, ora locală, autoritățile ruse au închis o secțiune a autostrăzii M5 Ural și vă voi ține la curent cu pagubele, amploarea pagubelor, dacă există aceste pagube. Trecem la hărți, pentru că foarte important de știut dacă rușii chiar au avansat și apar aceste lucruri, aceste avansuri rusești pe hărțile celor de la Deep State. Vedem că în partea de sud, în Herson, cât și în Zaporojie, n-au existat avansuri rusești, dar deja nici nu trebuie să mărim, că se vede din satelit. Este vorba despre un avans rusesc în această zonă. Hai să o mărim undeva la o scară de 1 km, deci aproximativ 10 km lungime, ca și un clește de crab, așa cum se poate vedea în această imagine. Și eu zic că estimez 10 km cu 10 km, în jur de 20 de km pătrați, către Vesele, așa cum se vede, și Zolochi Kolodiaz. Da, vedem că rușii apare că au acest avans, da? Deci, pe de altă parte, autoritățile militare responsabile ucrainene de această zonă susțin că rușii sunt doar au străpuns linia și s-au infiltrat în aceste două localități și că nu dețin controlul asupra întregului teritoriu aici, dar lucrul acesta rămâne de văzut și vom ști foarte sigur în curând despre ce este vorba. Din păcate, rușii nu au avansat doar în acea zonă, mai este un avans la vest, la nord-vest de Ceasoviar, așa cum se poate observa în această zonă, undeva la 4 km pătrați, pe care rușii au reușit să avanseze, iar dacă mergem mai la nord, în zona Kupianskului, vedem că nu există avansuri rusești și nici în zona Vovchansk, așa cum se poate observa din această hartă. Da? Dăm un ochi și pe zona Kurskului, unde, așa cum bine se poate observa, ucrainenii au oprit ofensiva rusească. Așa că rușii în acest moment vor să străpungă, așa cum se vede această linie, dar, așa cum spuneam, rămâne de văzut dacă vor și reuși. Au reușit să străpungă cu câțiva militari, dar, pe de altă parte, militarii, șefii armatei ucrainene responsabili din acea zonă susțin că nu controlează rușii această întreagă zonă. Vreau să vă mai prezint încă o ispravă a dronelor ucrainene, aproximativ la 800 de kilometri de granița cu Ucraina, în zona Nijni Novgorod, în orașul Arzarmas, da? Iată
cum se distrează localnicii. Rușii. Хуя себе, бля. Это да, бля. Da? O explozie la Нутся, блядь. nasol când explodează și pe teritoriul tău. Da? Da, Хуя себе, бля. cam așa se va duce războiul de acum încolo dacă rușii nu reușesc să facă o pace rapidă. Ucrainenii vor tot dezvolta astfel de sisteme și vor ataca locuri sensibile și foarte importante ale industriei militare rusești, care produce tot felul de lucruri. În acest caz este vorba despre piese sau părți pentru rachetele rusești KH-32, 101, 59, care terorizează Ucraina. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 11 august în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Președintele SUA, Donald Trump, și-a exprimat disponibilitatea Statelor Unite de a facilita negocieri de pace substanțiale între Rusia și Ucraina în efortul de a realiza o pace durabilă în Ucraina. Trump a semnalat că Statele Unite vor urmări să restituie unele dintre teritoriile Ucrainei semnificative din punct de vedere economic și strategic în timpul procesului de negocieri de pace. Și vedem aici harta Zaporojie, da? Harta Hersonului, probabil că la aceste zone se referă. Trump a indicat că teama lui Putin de impactul sancțiunilor americane împotriva Rusiei și a partenerilor economici ai Rusiei l-a determinat pe Putin să propună un summit bilateral. Decizia lui Putin de a contacta imediat înainte Decizia lui Putin de a contacta înainte ca Trump să impună restricții economice, de a se întâlni cu Trump, suplimentare împotriva Rusiei sau a partenerilor săi comerciali, subminează discursul actual al Kremlinului, conform căruia sancțiunile nu ar fi afectat sau nu vor afecta economia rusă. Oficialii de la Kremlin continuă să sublinieze că Rusia nu este dispusă să facă compromisuri și rămâne angajată în atingerea obiectivelor sale inițiale legate de războiul din Ucraina. Cererea recentă a lui Putin se referă în mod special doar la condițiile pe care Ucraina trebuie să le îndeplinească înainte ca Putin să semneze un armistițiu, nu la încetarea războiului. Cererile lui Putin, înainte de a accepta un acord de încetare a războiului, vor fi probabil și mai ample. Oficial și mass media rusă stabilesc de asemenea condiții informaționale pentru ca Rusia să renunțe la orice viitor acord de pace pentru a pune capăt războiului. Putin ar putea încerca să folosească perspectiva discuțiilor americano-ruse privind controlul armelor pentru a obține concesii de la Trump cu privire la războiul din Ucraina în cadrul întâlnirii din 15 august din Alaska. Se pare că grupul rusești de sabotaj, recunoaștere, se infiltrează în zonele din apropierea Dobropilea, la nord-vest de Pokrovsk, iar forțele rusești au avansat probabil recent la sud-est de așezare, spun și analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Nu mai revin pe această informație pentru că am prezentat-o, dar totuși concluzia acelor analiștilor concluzia analiștilor Institutului este că este prematur să numim avansurile rusești în zona Dobropilea o descoperire la nivel operațional, deși forțele ruse încearcă foarte probabil să-și transforme avansurile tactice într-o descoperire la nivel operațional în zilele următoare. Forțele ruse au folosit o penetrare tactică similară la mijlocul lunii aprilie 2024 pentru a facilita ocuparea unui teritoriu semnificativ din punct de vedere operațional la nord-vest de Avdiivka. Următoarele zile, zona de operațiuni Pokrovsk vor fi probabil critice pentru capacitatea Ucrainei de a preveni câștigurile accelerate ale Rusiei la nord și la nord-vest de Pokrovsk. Și vedem în această imagine și harta Pokrovskului cu această penetrare rusească, să vedem dacă este de amploare și
lucrul acesta putem să-l vedem doar probabil într-o zi, două. Probabil că Rusia se concentrează pe avansurile către Dobropilea pentru a stabili condițiile informaționale înainte de summitul americano-rus din 15 august. Vedem harta Luganskului în această imagine, Donetskul. Vedem harta Sumă, da, regiunea Sumă și Svatove, Cremina, sud-vestul Toretskului. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!